înseamnă doar 459 are de disponibile aia în de mașină? calitate limitată în magazine și online. Leroy Merlin. Pentru case Bă, nu fericite. există. Bă, În mă, timpul măstra la. sezonului cald, Bă, nu te trolezi, n-am luat poate avea bricheta, am diverse crezut că simptome. iei tu. Încearcă Te fut. Litorsal ce conține electroliți, care hidratează organismul, Nu știu că- potolesc eficient setea și echilibrează Eu nu balanța cred că am luat electrolitică. Litorsal. Eu n-am Nu uita sigur. să te hidratezi. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție Bă, te rog. informațiile de pe ambalaj. Hai să mergem și oprim la următoarea benzinărie și iau o bucată de acolo. Coai, dar și pula mea, hai să mergem. Hai să vedem cu asta, cu... Și dacă găsești în altă parte mai ieftin, îți returnăm diferența. De 2 ori plastă de la toate mașină. produsele. Ia-ți Păi față de aici Aici e, e. dar nu are... câte Vezi dacă îl 0,33 găsești. litri Peroni Capri la doar 89,69 de Bă, lei. deci Și este Brand absolut Blond incredibil, nu m-a Vino așteptat la așa Sorțuro, ceva. bac Și nu înțeleg cum de n-am 94 luat-o eu. sticle, a câte Cred că- 0,33 Bă, litri la dacă- doar 99,19 lei. Altex, de 2 ori Bă, cred că ai intrat aici. Ți-ai pierdut. Bă, cred că ai căzut în spațiul ăsta de aici. Vezi că e spațiu aici?